În luna aprilie, elevii școlii gimnaziale Nikita Stănescu din comuna Ceptura au fost oaspeții școlii de aplicație a forțelor navale viceamiral Constantin Bălescu în cadrul programului Școala Altfel. Parteneriatul, început atunci, a continuat pe parcursul următoarelor luni, iar în a doua decadă a lunii noiembrie, marinarii militari au desfășurat activități de promovare a forțelor navale în județul Prahova. Picturile artiștilor de la Cercul Militar Mangalia, machetele navelor de la Muzeul Marinei Române, desenele sau expunerile ofițerilor de marină prezenți au adus Marea și Dunărea mai aproape și le-au reamintit elevilor de excursia făcută în unitățile forțelor navale. Nu întâmplător am pus acest panou, am văzut că copiii noastre sunt foarte talentați și au înclinare artistică și nu numai. Și nu întâmplător am pus acea poză color în mijloc. Acel desen este făcut încă de când eram de vârsta lor. Și ulterior am progresat, făcând portrete colegilor și nu numai. Și sunt sigură că voi continua, voi încerca să promovez marina și inspirată de mare. Linia activităților de promovare pe care Statul Major al Forțelor Navale le-a inițiat începând practic de la începutul acestui an, am ajuns și în județul Prahova în acest moment pentru a prezenta în localitățile din acest județ, directorilor care au fost prezenți la această activitate, ce reprezintă Statul Major al Forțelor Navale, ce reprezintă Marina și faptul că pentru copiii din județul Prahova, Forțele Navale, Marina poate reprezenta o opțiune de viitor pentru a-și forma o carieră frumoasă. Marea este o opțiune pentru toți. Ne place, ne implicăm, vrem să fim cei mai buni a fost genericul sub care s-au desfășurat activitățile la școala de la Ceptura, unde diriginți de la școli prahovene au analizat activitățile extracurriculare desfășurate de elevi. Alături de diriginți, de elevi și de reprezentanții forțelor navale s-au aflat reprezentanții autorităților locale și a Inspectoratului Școlar Județean Prahova. Ce reprezintă pentru comuna Ceptura faptul că un fiu al satului este, iată că, locțiitorul șefului statului major al forțelor navale? Ce poate să fie altceva decât o mândrie deosebită? Domnul amiral a fost invitatul meu special în 2015 cu ocazia Zilelor Comunei, ocazie cu care mulți au descoperit că, iată, la Ceptura s-au format oameni deosebiți. Nu ascund faptul că mai avem și alte modele la Ceptura. Avem un fost șef de stat major al forțelor armate, domnul general de armată Degeratu. Avem un fost procuror general al României, domnul Tănase Joița. Deci copiii noștri au de unde să se inspire și de unde să-și aleagă modele. Aceasta era școala nouă în momentul în care eu eram elev al școlii generale. Deci ne-am mutat de la școala veche, care era mai într-o margine, mai spre biserică, aici mai sus, și ne-am mutat aici, în centrul comunei, în școala nouă, la momentul respectiv. O școală frumoasă, o școală în care am învățat și o școală care m-a format și mi-a creat condițiile pentru a promova și pentru a-mi realiza visurile în viață. Deci tot ceea ce am învățat aici m-a ajutat și consider că orice școală poate crea condiții pentru un copil să se formeze și să se dezvolte. Deci, curaj fiecăruia de a îndrăzni pentru a-și îndeplini visul. Prezența elevilor din Ceptura la școala de aplicație a forțelor navale în primăvara acestui an a avut un impact pozitiv în școlile prahovene, numeroși diriginți dorind să aducă copiii să viziteze unitățile de marină. Astăzi, la școala gimnazială Nikita Stănescu din comuna Ceptura, s-a desfășurat o activitate în cadrul cercului consilierilor educativi din zonă. Marinarii sunt prezenți în școala dumneavoastră. Cum apreciați prezența acestora aici? Marinarii sunt prezenți în școala noastră pentru că avem împreună un parteneriat care a început să se dezvolte din primăvara acestui an, odată cu săptămâna Altfel, să știi mai multe, să fii mai bun. Pentru noi a fost un prilej deosebit să fim gazde și dânsii să ne întoarcă vizita.
Parteneriatul va continua și în anul școlar viitor. Deja noi începem să avem discuții pe această temă încă din acest moment. Spectacolul Folclorul, poezia, lacrima, sufletul și identitatea românului a încheiat activitatea de la Ceptura.